Bună dimineața! Am revenit la Back in Business. Eu sunt Andra Iliaș, expert în comunicare în Horeca și astăzi vom discuta despre hoteluri. Deși am amânat de săptămâna trecută această ediție din motivele evidente apărute peste noapte, nu trebuie să uităm despre hoteluri care, deși inițial am vrut să numim tematica de astăzi, să fie legată despre cum atragem clienții în hoteluri în această perioadă dificilă, discutând cu oamenii din business, am înțeles că mai curând este vorba despre cum să supraviețuiască în această perioadă. Așa că am lângă mine câteva invitate reprezentante ale unor lanțuri importante din București și vrem să aflăm de la ele cum pot să supraviețuiască atât hotelurile mari cât și cele mici și medii, hotelurile butic sau mai știu eu care. Haideți să le vedem. Pentru evenimente, dar am zis hai să facem și hai să îmbunătățim procesele. De ce? Pentru că am avut, din fericire, și suportul proprietarilor din România și am zis decât să, să avem, de exemplu, un sistem de luat temperatura cu cineva care trebuie să fie în apropierea oaspetelui, hai să instalăm niște porți, adică să încercăm să optimizăm atât spațiul vizual și să dai un semnal de încredere celui care intră în hotel. Și într-adevăr, am instalat niște porți de temperatură și mască, în așa fel încât nimeni care intră în hotel, indiferent că are legătură cu partea de cazare sau cu partea de restaurante, să nu poată să intre decât așa. Adică să nu ne scape absolut niciun... Să eliminați astfel eroarea umană. Exact, să eliminăm eroarea umană. Și mai mult decât atât, tot încercăm să adaptăm aceste procese prin tehnică, digitalizare, în așa fel încât să nu intrăm în contact cu foarte mult timp cu cei care ne calcă pragul. Pe partea de business, asta a fost cumva o direcție operațională, da? Ce trebuie să facem încât să creștem loialitatea oaspeților sau de fapt să întărim faptul că asta facem noi ca brand și respectiv ce transmite Radisson și Parkin în București. La nivel de business, într-adevăr, aici sunt deciziile sunt luate în funcție de, iarăși, de țară. Pentru că ce face un hotel din Germania, ca și strategie de business sau aplicabilitate, nu are cum să facă același lucru și un hotel din București. De ce? Pentru că piața din Germania sau Germania este o destinație și un consum domestic, are un consum domestic foarte mare, versus București, care nu are un consum domestic foarte mare. Le-am aplicat în proporție, de fapt, cred că acum este momentul să facem sau să încercăm orice. Adică be smart. Momente disperate. Da, nu neapărat. Exact, nu? dar nu neapărat. Adică cred că e cazul, din punctul în care ne aflăm sau în momentul în care ne-am aflat, în momentul aprilie 2020, am tot făcut diverse activități diferite față de ce am fi făcut în mod normal. Ne-am presupus faptul că scade gradul de ocupare te face să iei astfel de decizii. Dar da, deci, repet, brandul te ajută să-ți faci strategii și tu să le aplici local. Să le mulezi sau să le reașezi în funcție de nevoia sau de cererea pe care o avem noi în București. O idee foarte bună pe care a avut-o Radisson și are succes a fost implementarea hybrid rooms și hybrid meetings, adică exact ce se întâmplă acum aici se poate face și într-o sală de conferință sau într-o cameră de hotel. Practic, cei ce urmează să ne calce pragul au acces la orice ar avea ei nevoie stând în hotel. Asta vrem să facem noi. Adică, în momentul în care ai intrat în hotel, în momentul în care ți-ai făcut check-in-ul, ai la dispoziție toate tool-urile și posibilitățile de la restaurante
la opțiunea de a îți organiza o conferință. Tu poți să fii și într-o cameră de hotel și să-ți faci o videoconferință cu televizorul din fața, din camera de hotel. Lucruri care ajută. Și mai e o chestie. Oamenii încep din ce în ce mai mult să-și schimbe acest mindset. Că dacă înainte se întâmplau lucrurile într-un fel, toți suntem puși în situația de a lua cu totul și totul alte decizii și de a ne transforma. Adevărul este că dacă am fi vorbit acum un an despre tot felul de evenimente online, lumea nu ar fi fost atât de interesată. Prefera evenimentele de socializare face-to-face, unde să mai bei o cafeluță cu tare, să mai schimbi... Bine, să știi că... Să mai admiri pantofii colegii. Da, exact. Să mai discuți despre alte subiecte. Că de fapt asta e momentul în care suntem în online, vorbim strict de ceea ce... Exact. Ne focusăm acolo pe bucățica ecranului, îmbrăcați cu costumul de la jumătate în sus și în pantaloni de pijama în partea de jos. Dar să știi că, apropo de interacțiunea umană, cu toți organizatorii de evenimente cu care vorbim zi de zi și ținem legătura, unanim au spus da, it's fine, este foarte bine, adică bine că există soluții, dar interacțiunea umană nu va dispărea. Adică faptul că îți dorești să faci un eveniment și să vorbești face-to-face cu cineva va dispărea niciodată. Adică așteaptă momentul în care se vor întâmpla evenimentele face-to-face. Astea nu au cum să Acum 2 săptămâni am avut o emisiune tematică legată de schimbarea comportamentului clientului de Horeca și cumva despre asta s-a și discutat că o să trebuiască să treacă mult mai mult timp ca dorința noastră de a ieși și de a socializa să dispară. Deci, deocamdată suntem încă în mindset-ul în care avem nevoie de socializare. De asta este și industria asta atât de lovită, pentru că turismul, în esență, nu se poate întâmpla decât face-to-face. Nu poți să vizitezi o destinație... Adică poți să te uiți la un filmuleț pe YouTube, dar nu... Recunosc că am încercat să vizitez virtual în timpul izolării un muzeu și m-am enervat atât de tare și am zis nu, lasă, mai bine, nu o să ajung eu acolo să-l văd, este altceva. Hai să vedem la Sheraton cum a stat implementarea planului. Și la Sheraton, la fel ca și la Radisson, făcând parte dintr-un lanț foarte mare, accesul la informație a venit mult mai repede. Adică, din punct de vedere al siguranței și sănătății oaspeților, cred că am avut acces la informații chiar înainte de a fi date de către autoritățile române. La un moment dat chiar am și scris un ghid de pandemie pentru colegii din țară ca să-i ajut puțin, pentru că toată lumea era în ceață și nu știa cum să aplice măsurile. Și... da, avem acum un Clean Certification pe care îl facem lunar, avem o dezinfecție cu spray electrostatic, cu dezinfectant pe care o facem în fiecare noapte, ceea ce nu se face în alte hoteluri. Așa cum spunea și Diana, curățenia în hotel s-a făcut și înainte. Acum punem mult mai mult accent și folosim acest dezinfectant în toate locurile pe care le considerăm cu risc și care se știu acum foarte bine, unde trebuie să avem atenție. Ca și strategie de business, așa cum am spus și anterior, am pornit pe partea domestică, lucru pe care ne-a sfătuit și lanțul, și apoi foarte mult am pus accent pe partea de loialitate. Fiind parte dintr-un lanț foarte mare, bineînțeles că programul de loialitate a adus membrii, chiar și în această perioadă se vede în rezervările pe care le avem în hotel, că cea mai mare parte sunt membrii și alte rezervări, booking și ce mai avem noi, echipaje și așa mai departe. Social media avem aproape în fiecare zi mail-uri de la brand cu ce trebuie să facem, de la, nu știu, ziua cafelei sau ce am putea să facem să întreținem atmosfera pe social media, până la, nu știu, săptămâna asta avem Week of Wonders, cum să facem o destinație foarte atractivă. Funcționează, nu funcționează, turismul local, încercăm, da. Am pus accent pe digitalizare, noi avem mobile check-in, inclusiv cheie mobilă. Acum avem un work-stay pass pentru oaspeții noștri care vor să vină în hotel și să-și folosească camera drept birou. Au un early check-in foarte devreme, de la 6 dimineața și pot pleca a doua zi la 6 seara, adică practic au și stay-over, stau în hotel și folosesc și camera ca birou. Asta este o direcție pe care cred că o au toate
toate lanțurile, să folosești spațiul din cameră ca și birou. Multifuncțional, Da. Și plus această tendință de a face evenimentele mai restrânse și cu partea online, de care vorbea și Diana. Hai să vedem și la Golden Tulip ce s-a implementat. Este un mix, același lucru. da, este un mix din ce au menționat colegele mele, Diana, un pic mai devreme și ce aș putea să adaug este că foarte important pentru noi și am simțit asta încă de la început, este că am primit informațiile foarte repede și comunicarea ne-a ajutat foarte mult să înțelegem cu ce anume ne confruntăm, pentru că pe plan local nu se comunica foarte mult, mai degrabă erau vești alarmiste, dar nimic concret, nu ni se recomanda în mod specific din nicio direcție, din nicio instituție a statului ce să facem referitor la măsuri de siguranță suplimentare și atunci informațiile pe care le-am primit foarte repede ne-au ajutat foarte mult să alegem direcția în care să ne desfășurăm mai departe activitatea, chiar dacă activitatea s-a desfășurat cumva în spatele ușilor închise cu publicul, pentru că nu exista public. Dar a fost o perioadă foarte bună pentru pregătire și pentru actualizare proceduri și standarde de operare locale, care cumva ne-au ajutat să depășim, chiar dacă nu eram împreună în hotel făcând lucrurile pe care le făceam zi de zi, am avut totuși de pregătit pentru perioada de deschidere și foarte mult a contat comunicarea. A fost cuvânt de ordine, că a fost comunicare cu lanțul, că a fost comunicare în echipă, că a fost comunicare cu clienții noștri, cei care solicitau anulări, solicitau amânări, cu clienți noi care întrebau și voiau să știe cât este de safe, ce se întâmplă. Practic, toți am fost luați prin surprindere și cred că o comunicare multidirecțională ne-a ajutat pe toți să avansăm. Și acum, dacă nu știu, avem în față o posibilă nouă închidere, sunteți pregătiți să faceți față acestei repetări de scenariu? Dacă îmi permiteți, continui, e o întrebare foarte bună. Suntem pregătiți să facem față în sensul în care, da, am avut o experiență, știm că o putem face, știm cum să o facem, dar nu suntem neapărat foarte pregătiți din punct de vedere emoțional și financiar. Practic, în această perioadă funcționăm pe resurse pe care le-am acumulat din fericire în perioada anterioară, perioadei de COVID. Bucureștiul a ajuns la un nivel la care visa încă din urmă cu 12 ani dinainte de criza din 2008. Cumva perspectivele pentru acest an erau extraordinare și chiar ne așteptam să batem recorduri peste recorduri. Am bătut recorduri, dar din nefericire recorduri negative. Da, chiar sunt recorduri negative ale orașului, dar asta nu înseamnă că nu ne vom lupta și ne vom strădui în fiecare zi să ne adaptăm permanent astfel încât să depășim cu bine perioada. Pe de altă parte, trebuie să recunoaștem că așteptăm un pic mai mult ajutor și sprijin din partea autorităților. Există mai multe promisiuni sau există scenarii, așteptăm să le vedem puse în practică și așteptăm să le vedem reale și palpabile. Realizabile. Este clar că dacă va urma același scenariu, unele dintre hoteluri se vor închide, altele vor rămâne deschise și vor lua și celelalte 50-20 de camere care veneau din celelalte hoteluri, cum s-a întâmplat și atunci, dacă îți poți permite. Și da, la momentul la care am redeschis la 1 iunie, ne gândeam că septembrie arată mult mai bine decât a arătat, la fel și octombrie, nu arată din păcate și așa cum spunea și Larisa, suntem practic venim cu banii de acasă ca să supraviețuim și facem scenarii peste scenarii, dar numai că situația nu se vede în niciun fel îmbucurătoare, să se îmbunătățească în vreun fel. Și am și luat, adică pe parcurs am făcut absolut toate măsurile. Șomajul tehnic, după aceea ne-am întors, am păstrat o echipă destul de mare, am făcut concediere colectivă 50% din personal, am păstrat o echipă destul de mare, am intrat în cei 41,5%, acum suntem în Kurzarbeit și așteptăm mai departe să vedem ce se întâmplă. Pentru că altfel
cea mai mare cheltuială în afară de cea cu clădirea, este resursa umană și vrem să ne protejăm oamenii, vrem să ne păstrăm echipa, pentru că dacă mâine se întâmplă și, nu știu, apare un vaccin și putem să ne reluăm activitatea, vom avea nevoie de acei oameni și chiar și acum mă gândesc că o să fie o criză de resursă umană foarte, foarte mare atunci când o să ne revenim. Pentru că foarte mulți oameni care au plecat acum s-au reorientat deja către alte domenii. Exact. Deci nu mai vorbim de fidelitatea în... O să-ți continui punctul de vedere puțin sau vrei să mai adaugi ceva? Nu. Chiar exact asta se întâmplă. Știi? Toți cei ce pleacă din hotelărie, din restaurante, văzând cât de sensibilă este această piață și cât de sensibil este această industrie, se reorientează către cu totul și totul alte domenii. În așa fel încât, în momentul în care... Să aibă o siguranță exact, că, pe termen lung. Nu știm în primul rând cât o să dureze, pentru că nimeni nu știe cât o să dureze toată situația asta. Putem doar să ne gândim că minim un an încă o să dureze tot ce se întâmplă acum. Și da, își schimbă industriile și se reorientează către și alte domenii. Deci sunt de acord cu ce spune Cristina și I see it coming, cum s-ar zice. În momentul în care ne vom relua activitatea în sensul adevărat al cuvântului, în sensul de anul trecut, va fi foarte greu să gestionezi forța de muncă. Mai ales că anul trecut era oricum deja o eram problemă deja, da, exact. Aveam forța de muncă în domeniul acesta foarte vulnerabil al Horeca, al ospitalității în general. Și chiar și acum, oamenii care au rămas, cumva rolurile s-au întrepătruns și se contopesc și nu faci și numai atribuțiile unui post. Adică dacă este nevoie, oamenii care au rămas acum, cel puțin în cazul nostru la noi hotel, dacă este nevoie, fac și multe altele. Da, înțeles. Ne-am specializat pe mai multe roluri în ultima perioadă, forțați de împrejurări. Gândește-te că, fiind și pe Kurzarbeit și cu o echipă limitată, nu ai foarte mult personal pe anumite ture. E de ajuns să se întâmple ceva cu un singur om și s-ar putea să fie nevoie de... să intervii. Da. Dar apropo de ce ziceai tu, Larisa, că situația este incertă și informațiile care vin sunt de azi, de la o zi la alta se schimbă. Ce mă surprinde este că oaspeții noștri, clienții, oricare ar fi aceștia, consumatori de restaurante sau cazare și așa mai departe, sună toți la hotel. Știți ceva? Sau știți care sunt restricțiile? Știți care sunt normele de intrare în țară? Adică e un fel de birou de informații. Da, se presupune. Comunicarea la nivel de autorități este laconică. Da. Se presupune că noi ar trebui să știm ce se întâmplă și de multe ori chiar știm, cel puțin de azi pe mâine, care sunt deciziile de luat. Sau de azi pe azi. Sau de azi pe azi. S-a întâmplat la școală. Da. Și ce vreau eu să spun este că, uite, unele direcții date de lanț, ca housekeeping-ul, care ar trebui să intre mai rar în camere și să fie evitat contactul cu oaspeții noștri, în cazul nostru, pot să spun, testat în operations, nu este așa. Oaspeții noștri se așteaptă în continuare ca serviciul de 5 stele să fie de 5 stele și în fiecare zi să intre housekeeping-ul și... Chiar citisem una din... am citit un pic să văd cum se întâmplă lucrurile afară în domeniul hotelier și una din măsurile propuse de multe hoteluri era aceea de a nu exista housekeeping pe perioada întregii. Da, și la noi este. Avem inclusiv informația în cameră. Pentru long stay se face la fiecare a 3-a zi. Dar la check-in se spune că dacă doriți mai des, să anunțați la recepție și anunță în fiecare zi. Adică, sau întreabă housekeeping-ul dimineața, doriți curățenie și bineînțeles că doresc. Adică este chiar... Că ceea ce ne face să înțelegem că comportamentul nostru este foarte puțin schimbat. Adică, da, noi ne schimbăm felul de a vedea lucrurile, felul de a gândi, suntem mult mai atenți apropo de interacțiune și de comunicare în general, dar noi avem niște tabieturi toți și este foarte greu să scoți, să
ești obișnuit să mergi la hotel și să ți se facă patul când te întorci în Exact. cameră, să fie totul frumos, curat, să miroasă exact. bine, să nu ai grija tu de cea pe care o ai acasă, să speli vasele, să îți faci curat și tot așa. Da. Tot din ceea ce citisem în America, în mod special, statisticile pe care le-au vehiculat, este că revenirea se va face mai ușor la nivel de hoteluri mici și medii decât la cele mari sau hotelurile de lux. Pentru că turismul de lux va avea și mai mult de suferit sau turismul în hotelurile mari care presupun și costuri mult mai mari. Cum vedeți voi, care aveți totuși o experiență de niște ani buni în spate în hotelăria din România, considerați că acum este șansa hotelurilor mici să crească mai repede după ce se va termina cu această perioadă incertă? Păi, în primul rând, un hotel mic are șansa să iasă mult mai repede din această criză, doar prin simplu faptul că are mai puține camere. Și mai puține cheltuieli. Și mai puține cheltuieli. După care, politica de tarifare este, adică aș putea spune mai permisivă, pentru că, de fapt, și lanțurile și hotelurile de 5 stele s-au adaptat la o politică de tarife mai flexibile. Însă, da, prin simplu fapt că e un hotel mai mic, prin simplu fapt că ai flexibilitatea tarifelor și prin simplu fapt că poți să ajungi la o categorie mai mare, adică te extinzi. Inclusiv poți să ajungi către clienții care au bugete limitate și poți să te extinzi și către clienții care au bugete mai mari. Dar da, este adevărat, piața de lux sau... Bine, trebuie să facem o definiție. Cum în România să zicem că nu există o piață de lux în ceea ce privește hotelurile. Ba, aș vrea să spun că există și aș vrea să cred că există. Nu există acel... Burj Al Arab. Exact, nu vorbim de acel lux, pentru că dacă vorbim de București, Bucureștiul este o destinație de business. Și are legătură cu cererea și oferta. Care este cererea Bucureștiului și ce oferă hotelurile din București. Dar, apropo de politica tarifară și de felul în care ne adaptăm 4 stele, 5 stele, 3 stele, este foarte important să ne menținem corect, la un grad de ocupare corect versus veniturile pe care le previzionez. Pentru că dacă noi, Radisson sau Sheraton, ar ajunge să transmită un mesaj în piață că we are able to, nu știu, suntem dispuși să oferim orice tarif, ce o să facă Larisa la Golden Tulip? S-ar duce și mai jos sau hotelurile de 4 stele și nu mi se pare corect. Adică corect ar fi ca fiecare dintre noi să ne menținem la un nivel corect. Pentru că toți trebuie să supraviețuim și toți trebuie să ne așezăm corect. Pentru că e foarte greu ulterior să crești. Adică gândiți-vă că... Odată ce ai obișnuit publicul la un nivel scăzut, după aia, cum poți să motivezi creșterea? Păi, din 2008 până anul trecut, faceți un calcul cât a luat pieței de Horeca sau tuturor hotelurilor să se alinieze sau să ajungă la un nivel comparabil, cel puțin, cu alte destinații similare, orașe de business, să fim la același nivel. Pentru că, oricum, Bucureștiul era, din toate discuțiile sau toate evenimentele mari pe care le-am făcut, era ceva de genul: dacă venim în România, trebuie să obținem un preț mai mic. De ce? În condițiile în care condițiile de multe ori poate sunt chiar mai bune decât mult mai bune, hoteluri clasificate la același număr de stele ca cele din București. Din păcate n-am ajuns încă la această maturitate și când te lovește ceva ca pandemie,
se vede în piață că tendința este flexibilitate, dar totuși să nu dăm disperare. în tarife astfel încât să stricăm tot ce am construit în foarte mulți ani. La noi cu greu am obținut un ADR de 100 de euro la nivel de 5 stele pe toate hotelurile în atâția ani. Da. Ok, având în vedere că au avut de suferit atât business travel-ul cât și leisure travel-ul, unde considerați că trebuie acum să vă îndreptați eforturile de marketing și de vânzări, astfel încât să creșteți măcar pe una din ele, sau credeți că trebuie luate în egală măsură? Cum credeți că este mai important să comunicați și să vindeți în perioada aceasta, pe business sau pe leisure? Cred că pe ambele, dar numai că știi ce lipsește în perioada asta? Nu E există cererea. cerere. Da. Adică indiferent unde am vrea noi să ne axăm, la noi 1400 de metri pătrați de săli de conferință, nici măcar nu ne visăm că am putea să-i umplem. Da, avem niște cereri, dar sunt foarte mici. Și evenimentele sunt la fel de incerte ca și situația din restaurante. Sunt oaspeți care au un eveniment peste 2 zile și sună la hotel, îl mai ținem? Vedem mâine, dacă îl mai ținem pentru poimâine. Gândiți-vă numai câte implicații sunt la a face mâncarea pentru acest eveniment, pentru că trebuie să o faci cu câteva zile înainte și dacă o decizie vine cu 2 zile înainte și tu deja ți-ai scos și ai început să pregătești, trebuie să arunci absolut tot stocul ăla de mâncare pentru că nu ai ce să faci cu el. Asta spun, că nu facem strategii de business și pe corporate și pe leisure. Dar numai că corporate vine foarte puțin și nu pe evenimente, clar. Vin oameni din companii care vin cumva să-și superviseze business-urile din România, dar nici de cum la volumul la care era în 2019. Și pe leisure, la fel de puțin. Adică sunt oameni care au curajul să călătorească în perioada asta, dar mai mult individual, nu în grupuri și Au curajul și mai degrabă au nevoia să călătorească pe perioade foarte scurte. Eu văd lucrurile în felul acesta. Avem un număr cert de oameni care au nevoie să călătorească în această perioadă și, practic, numărul acesta care este constant, dictat de nevoie, se împarte către toți cei care sunt deschiși și astăzi în piață. Cred că șansa sau momentul de start de zero va veni atunci când căpătăm din nou încredere să călătorim în siguranță, atunci când autoritățile vor fi stăpânit fenomenul de astăzi și vor fi dat mesajele pozitive și corecte că a călători nu te ucide sau a merge la restaurant nu te omoară mai mult decât, nu te expui un risc mai mare decât atunci când te duci la cumpărături într-un spațiu mult mai aglomerat și mult mai populat pe durata unei zile și când eforturile comune, hotelieri, instituții, ministere, vor fi în direcția de promovare a destinației noastre, nu exclusiv pentru business, ci și ca o destinație de leisure, pentru că România este o țară superbă care așteaptă și are nevoie să fie descoperită. Bucureștiul este o destinație culturală interesantă care are nevoie să fie promovată și descoperită. Spuneai că acel procent mic de clienți, de oaspeți care sunt nevoiți să călătorească se împarte acum la o plajă destul de mare de locații din care să aleagă. Considerați că sunteți acum într-un fel de război, să zicem așa, pentru a atrage clienții între voi sau considerați că acest moment vă unește și astfel încât să vă ajutați reciproc? Mai ales că suntem aici cu 3 hoteluri aflate într-un perimetru de foarte kilometru pătrat, să zicem. N-aș putea să spun neapărat că e un război. Da, fiecare hotel o să facă tot ce este posibil ca să-și atragă cât mai mulți clienți. Dar asta nu înseamnă... Exact, dar asta nu înseamnă că e un război. Războiul, de fapt, se transmite prin
oferta pe care o transmite fiecare. Dar, pe de altă parte, Cristina a menționat mai devreme ceva legat de loialitate. Fiecare hotel și fiecare brand și fiecare lanț are un procent de oaspeți care se întorc se vor întoarce doar la acele hoteluri. E demonstrat, analitic, sunt date în spate care arată lucrul ăsta. Adică dacă Sheraton are un anumit capital de oaspeți care folosește Sheraton, acolo se vor întoarce. Radissonul la fel, Golden Tulip la fel, prin simplu fapt că noi așa îi numim, repetitive customers, repetitive guests, cei care se întorc, indiferent de politica de tarife, ei se vor întoarce la tine. Pentru că acolo este locul unde vor să-și petreacă sejurul 2-3 zile sau cât urmează să stea ei. Și apoi, dacă e să separăm leisure business, business-ul este, călătorii de business sunt influențați și de deciziile companiilor lor. Adică nu este doar eu aș fi dispusă să călătoresc și mâine. Dar compania nu-mi permite să fac lucrul ăsta. Adică dacă și știm informațiile astea de la clienții noștri, de la prietenii noștri care lucrează în corporație și așa mai departe. Adică sunt și ei obligați să respecte niște reguli. Chiar dacă ei sunt dispuși să călătorească, sunt dispuși să exploreze sau să meargă cu toate, bineînțeles, având toate măsurile de siguranță impuse și mai departe. Dar toate aceste decizii sunt cumva acumulate, adică e de fapt factorul economic care ne obligă să luăm niște decizii sau ne aflăm de fapt în situația asta și datorită factorului economic. Adică dacă vă uitați un pic în spate, ce s-a întâmplat în momentul aprilie-mai, martie-aprilie-mai, cât au fost restaurantele închise, o mare parte din hoteluri închise, ne-am fi așteptat ca livrările să crească sau să suplinească lipsa sau închiderea restaurantelor. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta. Și poate, cred că orice restaurant, în acest moment, dacă vorbiți cu oricare dintre ei, o să spună că nu am reușit să vindem la fel de bine ca și cum ar fi fost oaspeții prezenți în restaurant. De ce? Pentru că sunt mai mulți factori. A crescut business-ul la cei care făceau doar livrări. Da. Statistic, deși din ce am mai discutat și cu ceilalți invitații mei, dar într-adevăr, cei care nu erau specializați pe livrări nu au putut să suplinească doar din livrare și să ajungă la aceleași... Exact. Și cum spunea Adrian Hădean, nu ai cum vreodată să trăiești experiența mâncatului în oraș acasă. Exact cum spuneam și eu, vila hotel, pentru a te bucura de întreaga experiență, de mocheta aia plăcută pufoasă, pe care calci pufoasă, de patul făcut de altcineva, de curățenie, de mâncarea caldă, în primul rând, pentru că acasă nu o să ajungă niciodată mâncarea la aceeași calitate. Nu are cum. Da. Mai ales când vorbim de fine dining, chiar vorbim și cu invitații mei din celelalte emisiuni. Chiar și la cafea, dacă ești. Comandă-ți o cafea, nu știu, orice cafea ai vrea tu să bei, să ți-o aducă delivery. Nu ai cum să faci. De pe cappuccino. Nu există. Exact. Că tot ați adus vorba de restaurante, o soluție care s-a tot vehiculat în această perioadă, atât la nivel de restaurante, cât și la nivel de turism în general, a fost cea a voucherelor valorice de folosit ulterior. Clienți fideli achiziționau aceste vouchere care să ajute în momentul respectiv la susținerea business-ului și care să fie apoi folosite când se redeschide lumea, să zicem. Credeți că și în cazul hotelurilor poate să funcționeze un astfel de sistem? Îți scriu un cec în alb să pot veni la tine oricând în decursul anului 2021, dar îți cumpăr acum acea cameră pentru 5 zile. Este o soluție?
Eu cred că este o soluție, dar în niciun caz nu este soluția pe care ar trebui să ne bazăm în mod exclusiv pentru perioada care urmează. Când spun asta, mă bazez pe faptul că o parte dintre rezervările anulate la începutul pandemiei au fost transferate către vouchere care să poată fi folosite în perioada care urmează, 6 luni, 9 luni, 12 luni, în funcție de distanța la care se afla respectivul oaspete. Cert este că în lipsa unei predictibilități pentru următoarele 3 luni, 6 luni, va fi imposibil să garantez că voucherul respectiv poate să fie folosit 2 ani de aici încolo, 3 ani de aici încolo, pentru că e o perioadă de timp mult prea mare. Am avut vouchere care au fost solicitate pentru următoarele 3 luni, s-au întors, au mai cerut o prelungire de 3 luni, s-au întors acum, au cerut o prelungire de 1 an. Nu știm. Iar voi sunteți flexibili în acest... Fără doar și poate. Decizia și recomandarea lanțului a fost că în această perioadă pentru toate rezervările este foarte bine să avem flexibilitate maximă, fără a induce neapărat pierderi, dar va fi important în menținerea loialității clienților pe termen lung. Diana, vrei să spui ceva legat de... Nu, sunt de acord. Nu are cum să funcționeze. Nu ai cum să zici că este o direcție din care să te aștepți să ai un return, un ROI mâine. Sau nu cred. Și nu cred că România sau poate pentru destinații turistice poate să funcționeze lucrul ăsta, pentru că știi că te vei întoarce acolo. Repet, București este o destinație de business și orice procent de leisure, vacanțe, restaurante, piscine și mai departe ai avea, nu are cum să suplinească. Și oricum, toți cei ce ne frecventează hotelurile sunt oameni din afara României. Așa cum zice și Cristina, piața domestică a fost, de fapt, noi am creat o nevoie prin măsurile și prin deciziile de distanțare, siguranță, lockdown și așa mai departe. Românii au fost obligați cumva să circule în interior, în țară, ceea ce, pe de o parte, a fost un lucru minunat pentru restul pensiunilor, destinațiilor, orașelor din România. La fel și în București, adică de unde, dau un exemplu, de unde anul trecut, să zicem, în perioada iunie-septembrie, am fi vândut restaurantele sau, piscina hotelului ar fi avut focus mai mult către oaspeții hotelului. Acum am văzut că există această piață domestică care are nevoie de asta. Și atunci am zis, ok, hai să adaptăm oferta în așa fel încât să fim deschiși către toți cei din București să utilizeze serviciul piscina, restaurante în grădină, în curtea interioară. Lucruri care s-a și observat, dar nu poți să te concentrezi doar pe chestia asta. Iar un voucher scris în alb, dacă e să mă întorc punctual la întrebarea ta, repet, vom avea aceeași abordare. Încercăm. Flexibilitate, dar nu este o soluție. Pentru că ne întoarcem la aceleași cuvinte cheie. Cerere. Avem cerere, avem ofertă. Nu avem cerere, nu avem ofertă. Adică, poți să creezi oportunități din ce se întâmplă în acest moment. Și de fapt asta e foarte important, să ne creăm noi oportunități din, ok, ce poate să ofere fiecare hotel în parte. Cu ce suntem, cum ieșim noi în față sau cum reușim ce putem să le oferim, în așa fel încât cei ce intră să aibă o experiență cu totul și cu totul. Ceea ce mă duce la următoarea mea întrebare, dar nu înainte de a o întreba pe Cristina dacă are o altă părere decât... Să știi că voucherele astea în alb erau și înainte, adică dacă cineva voia să ia un tort sau o cameră sau orice în hotel, putea să o ia. Așa cum a zis Larisa, rezervările non-refundable, plătite în avans,
au putut fi puse pentru o altă perioadă fără nicio problemă. Noi, de exemplu, avem contract cu Sodexo și cu Chèque Déjeuner, inclusiv pentru voucherele de vacanță din România. Exact. Dar iar trebuie să fie atractiv pentru români și cumva noi nu suntem, iar asta trebuie iar o strategie de țară, promovare, să vedem cum putem să facem să atragem și românii. Am încasat într-adevăr în perioada de lockdown, atunci când nu mai era nimic, am încasat câteva vouchere de vacanță și de la români care încă nu și-au consumat serviciile la noi în hotel și o să-i așteptăm oricum cu drag să vină, că au termen până când se expiră voucherele să vină, dar trebuie să fie cerere pentru asta. Ok, hai să începem la întrebarea pe care o aveam legată de promovare și mai ales de social media, care în ultimele luni a explodat tocmai din cauza timpului mult petrecut în fața ecranelor și mai puțin în socializarea aceea face-to-face despre care vorbeam mai devreme că este încă atât de necesară. Cât de importantă a fost social media în această perioadă și care este strategia voastră pentru atragerea clienților prin intermediul social media în următoarele luni, să zicem, jumătate de an? Cu cine începem? Hai să începem cu tine, că ești chiar la zona de marketing și le lăsăm pe doamnele director mai încolo. Social media a fost și cu siguranță urmează să se dezvolte. De fapt, social media este o comunitate total diferită față de ce se întâmplă în momentul în care sună cineva la telefon și vrea să-și facă o rezervare. Practic, acolo creezi nevoia și creezi cererea. Și creezi dorința omului de a veni la tine în hotel, în restaurant, pentru a trăi experiența pe care tu o promiți din fotografia respectivă. Da, social media cu siguranță va fi și în continuare un punct pe care atât cei din restaurante cât și cei din hoteluri, că vor sau nu vor, trebuie să se concentreze. Adică tot ce înseamnă online, activități. Da, deși poate va fi greu să iei astfel de decizii, pentru că tot ce înseamnă social media înseamnă investiții. Și înseamnă să investești în campanii, înseamnă să investești în tot felul de AdWords, Facebook Ads. Care nu au un return direct. Am băgat atâția bani, știu că o să vină atâția clienți. Exact. Adică tu vezi niște metrici, observi evoluția, câți posibili clienți au dat like, share, impressions și așa mai departe. Dar tot ăsta este canalul pe care îl vezi, îl poți simți mai bine. Și acolo, cu siguranță, trebuie să... Asta ar fi sfatul meu către toți jucătorii de pe piață. Pentru că ce faci online, în online, are un reverse, are o modalitate de a se întoarce, produsul se întoarce. Adică la un moment dat există un efect. Că nu există mâine, va fi un efect peste o săptămână, 2, 3 și e testat. Adică lucrul ăsta l-am văzut și noi, investind și mai mult, chiar și în această vară, în toate campaniile pe care le-am făcut. Apropo de piscine, apropo de restaurante, apropo de... la începutul, după ce ne-am întors, ne-am redeschis porțile, ca să zic așa, hotelurile către piața domestică, am zis, haideți să facem un film despre măsurile implementate, dar nu neapărat să arătăm fiecare pas ce facem. Haideți să o facem prin intermediul unor oaspeți care ar fi fost ipotetic cazați în hotel. Lucru pe care l-am și făcut. Și felul în care această activitate și această campanie a avut un efect de bulgăre de zăpadă, adică începe să crească pe măsură ce este fie șeruit, fie cascadat de către comunitatea hotelului, comunitatea restaurantelor și așa mai departe. Adică chiar dacă mâine nu o să intre o rezervare pentru că am făcut noi chestia asta sau am luat noi această decizie sau am investit în asta,
dar într-o săptămână, 2, 3, o lună, adică are un efect de lungă durată. Lucru care este foarte important versus, nu știu, un afiș pe stradă sau un afiș facem asta sau avem restaurant sau un flyer. Lucru care nu mai are același impact vizual. Adică digitalizarea, optimizarea resurselor în online, search engine optimization sau să folosești toate tururile, acțiunile, activitățile în online sunt, din punctul meu de vedere, și sunt testate, sunt activități cheie în această perioadă. Chiar dacă, repet, vin cu o investiție în spate, dar este o investiție pe care o urmărești și vei vedea rezultatele în viitor. Hai să vedem cum stă treaba. Da, total de acord. Pentru noi perioada aceasta a fost o perioadă de evoluție în social media și de încercare a lucrurilor pe care nu le-am încercat până acum, fie că nu le-am considerat neapărat esențiale, necesare, fie că nu am avut timp pentru ele, fie că le-am amânat. Cert este că perioada asta am încercat tot ce am fi putut încerca și deși la început, în aprilie, ne întrebam ce facem, comunicăm, nu comunicăm, ce putem comunica acum, nu cred că vrea nimeni să ne audă sau să ne asculte, am luat totuși decizia de a comunica frecvent ce facem, cum suntem, cum trecem noi prin perioada asta, ce informații am găsit noi utile, ce recomandări am primit pentru a ne menține tonusul pozitiv. Și în felul acesta am văzut că toate canalele noastre de comunicare din social media au avut o creștere mai mare decât în perioadele anterioare, când comunicam cumva mai puțin uman. Dacă aș sumariza experiența noastră, ar fi comunicare reală, naturală. Am comunicat ce suntem, ce facem, ce emoții avem și ce ne ajută să mergem mai departe. Și asta cumva... Și crezi că asta cumva v-a diferențiat? Că vorbeați mai devreme toate trei despre a scoate în față anumite aturi. Asta pentru noi a făcut diferența, pentru că a deschis un canal de comunicare cu potențialii și viitorii clienți, care până acum a fost cumva într-o stare de latență. Acei oameni care aveau nevoie să călătorească și care ne-au văzut și ne-au auzit sau ne-au întâlnit în social media, ne-au sunat să ne întrebe ce faceți, sunteți bine, sunteți deschiși, dacă am călătorit, la ce ar trebui să ne așteptăm. Și în felul acesta au apărut o bună perioadă de timp, rezervări exclusiv pe telefon. Noi fiind obișnuiți să funcționăm foarte mult în rezervările din intermediul online, pe platformele, că vorbim de Global Distribution System, că vorbim de OTA, că vorbim de alte resurse online, cert este că o mare parte din rezervările pe care noi le primeam înainte de pandemie veneau în online. În mod paradoxal, în lunile de vară, comunicarea directă și rezervările pe telefon au înlocuit rezervările care veneau în mod tradițional în online. Acum cumva lucrurile încep să se echilibreze, rămân în continuare rezervări telefonice, rămân în continuare întrebări pentru a se asigura că pot să călătorească, dar revin și rezervările online. Semn că mergem toți înainte și nevoile noastre de a călători nu se opresc aici, ci doar sunt un pic în stare latentă. Hai să vedem cum stăm cu social media la Sheraton. În general, lanțurile mari au o prezență destul de bună în social media și ca postări și prezență și awareness și fidelizare și absolut tot ce presupune asta. Într-adevăr, la perioada de lockdown, direcția lanțului a fost să stăm dark. Nu știu dacă a fost în cazul tuturor lanțurilor, dar pe perioade din acestea majore cu impact, deciziile se iau la nivel de lanț. Și am comunicat foarte puțin, în afară de pozele cu inimioare pentru oamenii din linia întâi, făcute pe hotel și un mesaj cald pentru sărbătorile pascale. Prea puțin am comunicat în perioada în care am fost lockdown. După aceea, ușor am avut direcții în funcție de serviciile care se deschideau în hotel și măsurile de siguranță și sănătate pe care le-am implementat pentru oaspeți ca să se simtă în siguranță. Și apoi absolut tot ce s-a făcut, restaurant și cazare, și postăm în fiecare zi aproape, inclusiv pe Instagram, pe Facebook, pe LinkedIn.
suntem prezenți. Ce aș mai vrea eu să adaug este că foarte mult în perioada asta s-a comunicat și prin persoanele din hotel care sunt practic ambasadorii hotelului și cumva și rezervări au venit de acolo și comenzi și foarte multe dintre angajați de... Da, vorbesc, uite, din punctul meu de vedere, care eu sunt un social media addict și sunt acolo tot timpul, că foarte mult am comunicat pe partea asta și s-a văzut. Adică și persoanele care lucrează în hotelul respectiv, comunicarea lor personală a fost îndreptată spre a atrage cât mai mulți oaspeți și s-a dovedit foarte benefică, pentru că noi suntem și ambasadori de țară, și ai hotelului și așa mai departe. Care înțelege că toți aveți de câștigat asupra... Sigur. Din recomandările făcute. Să revenim imediat la echipă, însă înainte vreau să rămânem puțin tot în zona asta de comunicare online și să vă întreb dacă o prezență și o imagine bună pe mediile online precum Booking sau TripAdvisor minimizează costurile de promovare aferente fiecarei locații. Adică, cu cât ai o reputație mai bună, mai multe steluțe pe TripAdvisor sau pe Booking, cu atât trebuie să investești mai puțin în reclama obișnuită de Google Ads sau mai știu eu ce alt, chiar și Instagram, Facebook, ad-uri plătite. Este, deci, în sine această reputație o modalitate de reclamă? Cu siguranță. Satisfacția oaspeților este cartea de vizită a oricărui hotel. Dar adică observați că este mai puțin necesară investiția în reclamă cât este mai bună satisfacția oaspeților din mediile online? Nu, cred că. Adică se completează una pe cealaltă. Și merg cumva în paralel, pentru că satisfacția din mediul online travel agents, că așa asta este definiția noastră pentru agenții mari, cum ar fi Booking.com, Agoda, HRS și alte platforme. Acolo monitorizăm sau vedem live care este feedback-ul clienților apropo de feedback-ul sau trăirile și experiența pe care au avut-o în hotel. Ce facem fiecare dintre noi ca să ne marketizăm și să ieșim în față are sau nu legătură cu asta. Adică, practic, tu vrei să știi dacă ai investit mai puțin, dacă ai avea 5 stele în mod constant. Nu, pentru că, repet, tu ai, în primul rând, trebuie să cumva să definești care este nișa. Ce vrei să promovezi în online? Pentru că nu poți să promovezi tot într-o zi. Trebuie să ai un obiectiv. Partea de cazare, partea de restaurante. Pentru că cred că fiecare hotel are noi cel puțin avem un target să convingem oaspeții din România, din București, că restaurantele din hotel nu sunt neapărat mai scumpe decât un restaurant din afara hotelului. Oricum în România există această percepție, exact, nu merg la restaurantul de hotel, nu neapărat că e mai scump, dar pur și simplu există această barieră a ușii rotative. Exact. O să mă vadă cineva, da, exact, ce să fac într-un hotel. Da, de asta zic că cumva avem niște obiective setate. Și ce se întâmplă ca feedback în online merge paralel și în offline. Adică online travel agents merge în paralel cu activitățile pe care le facem în social media. Deci, din punctul meu de vedere, ele se completează sau merg în paralel. Cu siguranță nu se de obicei, satisfacția asta, steluțele astea te ajută la oamenii care intră deja pe canalul acela să te vadă. Și după stele te alege pe tine hotel că ai mai mult scoring-ul, nu știu, pe Booking sau ceva. Adică dacă un om este obișnuit să se ducă să-și facă rezervarea pe Booking și caută ceva pe București, probabil că se va duce, dar el deja se duce pe canalul ăla. Pe social media poate tu vrei să îți pui ceva pe restaurant, nu știu, sau pe spa și atunci atragi cu totul altă piață decât cea pe care o ai în canalele obișnuite. Și da, avem foarte multe medii în care putem să ne evaluăm satisfacția
și OTAs, așa cum a spus Diana, și de la membrii noștri care sunt în programul de loialitate, în serverurile pe care le primesc. Adică avem foarte multe metode prin care să ne stabilim targetul și unde vrem să fim. Să măsori zi de zi, Da. practic, evoluția. Dar apropo de comunicare, ce mi s-a părut interesant în perioada asta este că mi se pare că și mediul de business, fiind camere de comerț, ambasade, inclusiv blogări cunoscuți, au preluat diverse informații pe care mi s-a întâmplat și nouă. Adică în momentul în care am postat sau am publicat sau am scos un comunicat de presă, fără să întrebăm, ați putea să preluați sau ați putea să dați mai departe informația, lucrul ăsta s-a văzut involuntar și ne fiind, nu aș putea să zic obligați, dar ne fiind măcar rugați să facă lucrul ăsta. Și chiar mi s-a părut extraordinar cât de mult a contat sau mi se pare că ne-a mobilizat toți. Mai ales în perioada martie-aprilie, cred că eram toți acolo. Ce facem a să ne scris ajutăm cineva, da, să dăm share ca să dăm mai departe informația. Am publicat că am făcut niște donații. A preluat, s-a dus informația online, offline, s-a dus foarte repede către oameni către care nu am fi reușit să ajungem altfel. Adică, și apropo de comunicarea între hoteluri și apropo de comunicarea cu industriile conexe. Adică chiar mi s-a părut că am făcut niște eforturi, dar ne fiind forțat. Adică s-a întâmplat așa, organic. Toți s-au mobilizat și toți au încercat să ajute. Și în continuare, comunicarea asta se menține la grup de organizații care reprezintă industria noastră. Mi se pare că se lucrează foarte mult. Poate nu se vede, pentru că deciziile cumva contrazic starea de fapt, dar noi încercăm și comunicarea pe partea este foarte bună și pe mail și pe grupurile de WhatsApp și dacă vrem să ne strângem în Piața Victoriei și oricum ar fi. Așa cum a spus Diana, da, a fost impresionant că sunt oameni care au postat poze chiar și din vacanțele pe care le-au avut în hotel în anii trecuți și au spus abia aștept să mă duc din nou la Sheraton, să sar în pat, să mănânc cocină în Benihala și așa mai departe, știi? Adică ceva frumos, da. Uite, cumva mi-ai ridicat la fileu următoarea întrebare pe care tot simțeam nevoia să o pun, pentru că toate ați spus despre clienții care sunau să ceară de la voi informații pe postul de birou de informații turistice. Aș vrea să știu cât de important a fost trainingul făcut cu angajații, sau mă rog, este în continuare trainingul făcut cu angajații pe partea asta de informare constantă. Deci cât de important este acest tool pentru hotelul vostru și care este impactul asupra clientelei. Ați văzut că a crescut satisfacția clientului când a dat peste o recepționeră, să zicem, care i-a putut răspunde la toate întrebările, atâtea câte avea și ea, atâtea câte aveți și voi, atât de la grup cât și de la autorități. Hai să vorbim un pic despre această parte de training. Cât de des o faceți, cât de importantă este și unde sunt limitele sau limitările, mai bine zis. Eu aș putea să spun că pentru noi este extrem de importantă și la începutul lui aprilie, când am primit primele proceduri și standarde de operare, am primit inclusiv pachet de training plecând de la ce este COVID, lanțul nostru având experiența acestui virus în China, informațiile au circulat destul de repede și organizarea grupului a fost exemplară în a pregăti o serie de traininguri pentru toți angajații, astfel încât am primit informațiile de care aveam nevoie, am putut să le oferim la rândul nostru și am avut încredere că ceea ce facem ne va ajuta să rămânem sănătoși.
Deci da, este o componentă extrem de importantă și pe lângă faptul că training-ul este oricum pentru fiecare dintre lanțurile noastre extrem de bine organizat și de riguros, noile informații și noile training-uri în ceea ce privește acest virus au fost extrem de utile. Și cât de des se întâmplă, mai ales acum, perioada asta, când informațiile vin așa de la o săptămână la alta, se schimbă, nu mă refer numai la trainingul acela standardizat venit de la lanț, ci și la informațiile locale. Practic, mediul în care trăim ne obligă ca fiecare zi cumva să conțină o componentă de training, pentru că apar schimbări care trebuie comunicate instant și chiar dacă ne aflăm în mijlocul unei zile de lucru, au apărut informații, am făcut pauză, 10 minute, training, avem de comunicat, trebuie să ne asigurăm că înțelegem în primul rând sau că adaptăm, dacă este cazul, resursele din operațional. Hai să vedem la Radisson. Asta treaba. Noi avem o academie, zicem Radisson Academy, apropo de ce înseamnă traininguri chiar și dinainte de ce s-a întâmplat acum sau ce se întâmplă acum. Cred că e răspunsul tuturor, adică da, fiecare hotel, fiecare lanț are o anumită structură și o cultură organizațională care implică și componenta de trainings. Ce se întâmplă acum, clar, e așa cum am mai și menționat pe parcursul discuției, angajații au venit, s-au reîntors în etape. Adică și acum lucrăm în etape tocmai de a nu interacționa foarte mult unul cu celălalt și pe măsura posibilităților să păstrăm cât se poate de mult contactul și distanțarea socială. Și atunci, reîntorcându-se în etape, pentru fiecare dintre ei trebuie să se facă aceste traininguri de new normality, adică care este abordarea, bine, nu ne schimbăm corul, suntem aceiași oameni plăcuți, zâmbitori și frumoși în fața clienților noștri, dar este foarte important ce le spunem în așa fel încât să nu creăm o stare de panică dacă, nu știu, aude ceva sau se întâmplă ceva, felul în care comunici și cel mai important este, sau ce s-a comunicat în toată perioada asta, cât de curat transmiți mesajul. În așa fel încât, tocmai pentru că sunt informații din toate direcțiile, lockdown, restricții, carantină, non-carantină, adică eram... Țări banate, țări exact, adică, liber. Da, chiar răbdeam cu o colegă din recepție zile trecute că în perioada pandemiei, zice, m-am trezit cu un oaspete și era din Germania și nu știam ce să fac. Adică Germania era în lockdown. Cum a ajuns în țară? Adică tot felul de gânduri și de... teleportat? Da, exact. Tot felul de gânduri pe care trebuie să ți le controlezi și să ai o reacție în așa fel încât să nu mai trezești alte stări de frică și de panică, în așa fel încât să, nu știu, începem o altă discuție în recepție. Dar da, deci, focusul cel mai important este pe ce fac oamenii, cum reacționează, măsuri de siguranță și de safety probabil nu se pune în discuție. E foarte important și facem lucrul ăsta și înainte făceam, acum și mai mult. Și da, se întâmplă regulat, se întâmplă săptămânal, pentru că pe lângă trainingurile obișnuite de ce trebuie să facem, cum trebuie să comunicăm, care sunt măsurile pe care le luăm, contează foarte mult și starea de bine a angajaților noștri. Adică dacă vorbim în fiecare zi doar despre această situație tensionată și de faptul că ne luptăm în fiecare zi să aducem venituri și să susținem cumva brandul, este foarte important să ne asigurăm că cei care lucrează au o stare de bine. Oricât de... Și așa avem această presiune economică, dar este foarte important să avem o discuție și, nu știu, un coffee talk, virtual coffee talk, așa le numim noi. Discuții cu clienții noștri, discuții cu alți colaboratori din alte hoteluri, pentru că ne ajută.
Până la urmă, comunicarea este cea care susține și dacă nu putem face face-to-face, o vom face și virtual. Și da, asta se transformă se transmit prin diverse traininguri de masterclass-uri de cum să gestionezi starea de spirit psihologic, cum să discuți cu partenerii despre o provocare și mai departe. Hai să vedem și la Sheraton cum stați cu trainingul. Traininguri erau și înainte, așa cum a spus Diana, baza de date a trainingurilor din Marriott este enormă. Dacă vrei să înveți, poți să înveți până îți deschizi singur un hotel, numai să te ducă. Și acum, da, au fost trainingurile specifice coronavirus care au trebuit implementate și făcute de absolut tot personalul atunci când s-a întors din șomaj sau cum au revenit la serviciu. Eu am un Cleanliness Certification și, așa cum spuneam, îl și fac certificarea pe hotel în fiecare lună și apoi la fiecare întâlnire de dimineață discutăm dacă sunt puncte importante sau reamintim ce este important ca să se transmită mai departe în departamente. Și de la cele mai simple lucruri, cum să zâmbești din spatele măștii pentru că se vede, chiar și dacă nu crezi, da, se vede prin forma ochilor și așa mai departe, cum să pronunți clar și răspicat, pentru că este mai greu acum să te înțelegi când vorbești cu mască și de o parte și de cealaltă și dacă mai ai și un plexiglas și așa mai departe, și cum să-ți păstrezi simțul acela al nostru de ospitalitate care ne-a caracterizat întotdeauna, chiar și în condițiile astea mai vitrege. Dar mergem mai departe, cu zâmbetul pe buze. Și tocmai pentru că vrem să mergem mai departe și suntem la Back in Business, o să vreau să încheiem în curând, dar nu înainte de a vă întreba pe fiecare în parte, cum vedeți voi viitorul apropiat în hotelurile voastre, care este focusul pentru supraviețuire, în primul rând. Așa, ca o concluzie a tot ceea ce am discutat astăzi. Hai să începem cu Cristina, dacă tot... Am vorbit atât despre lipsa de predictibilitate încât nu știm de la o zi la alta ce se va întâmpla, dar așa cum am spus, optimismul îl păstrăm și fiecare zi. Începem ședința prin a spune să sperăm că auzim vești bune astăzi. Ne uităm la absolut tot ce se poate ca să rămânem deschiși în continuare și să putem să vedem un viitor cât mai bun. Este clar că nu o să ne revenim repede și vorbim deja de ani de zile până când o să ajungem la nivelul lui 2019. Ne uităm la anul 2020 cu speranță, pentru că sunt evenimente importante care ar trebui să aibă loc în București. 2021, da? Care ar trebui să aibă loc în București, dar sperăm să aibă și în condiții normale, nu să se joace, de exemplu, UEFA fără spectatori sau mai știu eu ce. Și să sperăm că se va găsi un vaccin împotriva acestui virus care să ne repună pe linia de plutire și să transforme dorința oamenilor de a călători care există în realitate. Pentru că acum avem această barieră și această temere care pur și simplu pune piedică acestei dorințe. Focusul vostru fiind în viitorul ăsta incert, apropiat, mai mult pe partea de vânzări, mai mult pe partea de comunicare? Pe toate, și comunicare și vânzări, și să ne ajustăm business-ul la condițiile actuale din piață, inclusiv măsurile date de către autorități și absolut tot ce putem să facem ca să rămânem în piață, pe linia de plutire. Să supraviețuim, că de fapt despre asta este vorba în perioada asta. Cum își propune Golden Tulip să supraviețuiască în următoarele luni? Păi, în primul rând, comunicarea a însemnat foarte mult dintotdeauna, dar mult mai mult în ultima perioadă. În următoarea perioadă, cu certitudine, rămânem în continuare conectați în echipa mare, în companie și cu colegii din piață. Împreună vom putea depăși și vom găsi soluțiile care să ne ajute să închidem lună după lună până la momentul la care lucrurile vor începe să crească. Și mai mult decât atât, vom
celebra fiecare zi în care vom reuși să fim împreună. Până la urmă, avem o viață, viața merge mai departe, se întâmplă lucruri în jurul nostru, se întâmplă lucruri în viețile, în familiile noastre, ni se nasc copii, avem colegi care se bucură de venirea pe lume a primului copil, ne căsătorim, schimbăm lucruri în viața noastră și avem atâtea motive să ne bucurăm și să facem față oricărei provocări și da, vom fi probabil asemenea capitanilor de vas în momentul dacă vom ajunge la momentul de închidere definitivă, de scufundare, probabil că noi vom fi ultimii pe vas și care vom încuia ușile rotative. Am rezonat foarte mult, da, cu o fotografie care a circulat foarte mult în social media, într-adevăr, cred că asta suntem noi. Vom rămâne cu zâmbetul pe buze, ne vom bucura de fiecare lucru bun care ni se întâmplă în viață, dar asta nu înseamnă că, ancorați în realitate, nu încercăm să fim rezilienți și să găsim permanent direcția și să ne adaptăm constant acțiunile. Focusul vostru este pe menținerea unei sănătăți psihice foarte bune a întregii echipe, pentru că de aici va găsi și soluții. De acord, dacă vom transmite doar lucrurile negative și vom fi toți triști și nefericiți în fiecare dimineață pentru ceea ce avem de făcut. Să alegi nici tu hainele negre care vorbeai la început. Da, bine, astăzi a fost o zi specială, ploaie, vânt, în orice caz. Da, cert este că trebuie să ne păstrăm optimismul și să celebrăm fiecare zi pe care o trăim împreună. Hai să vedem și concluzia de la Radisson, care este focusul vostru pentru următoarele zile, luni, săptămâni, luni, nici nu știu ani. Pe ce perioadă să ne bazăm pentru un plan de acțiune. Evident, tot ceea ce a spus și Cristina și Larisa, toți facem cumva același lucru. Ce reușim sau ce urmează să facem noi este clar să ne uităm la evoluția evenimentelor zi de zi. Adică planul nostru se adaptează și activitățile se așează în funcție de ce se întâmplă în fiecare zi. Da, avem un obiectiv pe termen lung, dar acesta se readaptează în funcție de ce urmează să se întâmple peste o săptămână, peste o zi, peste o lună. 2021, dacă ar fi să ne uităm pe termen mai lung, e un an cu foarte multe provocări, dar vom încerca să creăm și niște oportunități din aceste provocări. Vom investi mai departe în capitalul uman, care este foarte important și făcea și Larisa. Mi se pare poate cel mai important să ai acest mindset care să te ajute să-ți depășești condiția negativă pe care o avem toți acum și să ne gândim, ok, suntem în momentul ăsta, nu avem ce să facem, nu depinde de noi. Ce ar fi să facem lucrurile, să facem acele lucruri care chiar depind de noi. Felul în care vorbim cu oamenii, felul în care abordăm și felul în care ne tratăm clienții și calitatea pe care o transmitem mai departe. Asta ar fi unul. 2. Obiective strategice și de business. Evident, dorința noastră este să ajungem la nivelul 2019, dar este o provocare având în vedere situația din 2021. Poate să fie o surpriză plăcută, poate să fie o surpriză mai puțin plăcută, dar e bine să avem un obiectiv pe care ne-l dorim să-l realizăm. Și să facem mai departe lucrurile, zic eu, așa cum le-am făcut și până acum. E important să fim implicați în comunitatea noastră, e important să comunicăm cu clienții noștri, e important să ne concentrăm din ce în ce mai mult pe calitate. Pentru că văd foarte multe schimbări în bine, nu numai în domeniul Horeca, ci și în alte industrii. Dacă până acum relația client-furnizor de servicii era mai rece, acum este mult mai caldă. Și lucrul ăsta ne schimbă în bine. Adică cel puțin pe toți noi cei care
oferim servicii. Nu vorbim doar de hoteluri și restaurante. Vorbim de la retailer, magazine, orice industrie care oferă servicii. Se vede și se simte o schimbare în bine. Și cred că lucrul ăsta, adică aș vrea să vedem și componenta pozitivă a tot ce se întâmplă azi, acum cu noi. Sunt lucruri pe care le putem influența și sunt lucruri pe care nu le putem influența și o să lucrăm să demonstrăm, să dovedim, să atingem acele lucruri pe care le putem influența. Asta este ce ne dorim noi. Mulțumesc, iată că deși aveți sisteme de valori corporate similare, direcțiile voastre sunt un pic diferite în ceea ce privește focusul și îmi place foarte mult că ați punctat exact aceste lucruri, astfel încât și cei care ne urmăresc să poată să se inspire din ceea ce din experiența voastră și din ceea ce ați împărtășit astăzi cu noi aici. Noi o să ne oprim de data aceasta la Back in Business, să ne vedem și săptămâna viitoare, tot așa de la 10:30, când sperăm să putem să discutăm despre construirea unui meniu, mai ales că au apărut modificări în meniuri, în stocuri și în preferințele clienților. Eu sunt Andra Ilia și ne vedem și săptămâna viitoare. La revedere!